mi-au venit astăzi la geam și mi-au spus cu voce tare că e zi de sărbătoare. E ziua ta, iubire noastră! La început de octombrie e ziua ta, oriunde te-ai afla, orice vârstă ai avea, numele tău e cel mai frumos și drag de lume, numele tău e simplu rostit, dar plin de puritate, de dragoste, numele tău e învățător. Tu te-ai născut ca să fii de copii, să fii alinarea, sprijinul părinților. Tu ești rodul iubire, rata de soare pentru a tăi de acasă, cel mai frumos dar pe care Dumnezeu o folosește unui învățător. Menirea pe care o avem este să ne ajutați să devenim oameni adevărați. Prețuim acel dar pe care ne-l oferiți cu multă dragoste și încredere. Cine te învață anume lucruri multe, lucruri bune, că ai țară, că ai nume? Cine întâi abecedat ți-l-a pus de strigat? Cine întâi te-a arătat fixul cum era culcat, litere de desenat? Cine din tu piciul post ești așa urcuios, cu zelos? Cine prea mult crește și stimă, ne învață să lucrăm, cunoștințe să adunăm. Cine oare? Cine oare? E a noastră învățătoare. E ora prezentenilor afară, suntem cu toți învățători. Azi prezentemele se înalță spre voi iubiți învățători. Azi, în plină sărbătoare, toți trandafirii ard îi dăruiesc scumpilor noastre învățătoare și din suflet vă mulțumesc. Dacă se poate numera ce ne învață profesorul la școală, dar suntem convinși că doriți să faceți din noi oameni, cu suflete frumoase, să fie de folos țării noastre. Dați stălbenice, purtați omenia curată, cu blândețe de mamă și cu față de tată. Aveți mâini de rugare, aveți fructuri de pâine și fruiți candidați tineria de mâini. Învățătoare raze de lumină, ce ne călzesc sufletul mereu, ocrotitoare sfântă se rămână, mai purul ca un copil. E viața ei deschisă ca o carte, și acasă, și la școală între copii, se duce noi, urmași mai departe, trec încred și vii și bucurii. Închiniu dascălie înfățătat, să-ți mulțumesc de toate, acum mai curajos, mai cumpătat, mai străduitor, amicios, amabil, cum numai dumneata m-ai învățat. M-ai învățat părinții să iubesc, să fiu mai darnic, să nu mă floresc, să fiu mai iubitor, cuvincios și optimist cum dumneata ai fost. Mulțumesc că ai
durabile, dumneavoastră le vedeți peste ani și ani. Vrem cu toții să vă avem sănătoși și veseli, iar tristețea îi vom urca pe cocostârci și rânduniele, care fug de zile grele, să o ia și să o ducă undeva, departe, departe. Plecat de zile grele în lung zbor, lunga pare ruginită, iarba este vestejită și mi dor, frunze galbene rotesc deasupra noastră. Și le mână la fereastră, iar cocorii zboară în călătoare. Numai inima mi-e tristă și mă doare. Frunze ca și zbor în aer, dăvălindu-se în caier. Ce covor, ce covor! Soarele iubit s-ascunde, suce încet, încet pătrunde printre nori, frunze galbene rotesc deasupra noastră. Vântul bate și le mână la fereastră, iar cocorii zboară în lungul călătoare. Numai inima mi-e tristă și mă doare. Frunze galbene rotesc deasupra noastră. Vântul bate și le mână la fereastră, iar cocorii zboară în lungul călătoare. Numai inima mi-e tristă și mă doare. Ce poate fi mai suprem decât recunoștința foștilor absolvenți, care sunt tot timpul cu gândul la cei care i-au călăuzit spre drumul vieții? Stimați și scumpi profesori ai Liceului Teoretic Visoca, vă aduc cele mai sincere, calde și frumoase urări de bine, sănătate și prosperitate cu ocazia sărbătorii profesionale. Vă mulțumesc mult pentru munca depusă zi de zi în educația mea. Datorită dumneavoastră îmi mai amintesc și astăzi cu drag și dor de clipele petrecute în liceu. Dragi profesori, în această zi deosebită am ocazia să vă aduc cele mai sincere și calde urări de bine. Ziua profesorului este una dintre cele mai frumoase sărbători, deoarece în viața fiecăruia au fost profesori. Profesori care ne-au ajutat să creștem, care ne-au marcat și datorită cărora ne-am realizat visele. Vă mulțumesc, stimați profesori, pentru munca nobilă, pentru emoțiile și amintirile frumoase petrecute împreună, pentru îndrumările primite, pentru susținerea oferită, pentru efortul zilnic depus în creșterea noilor generații. Vă doresc din tot sufletul sănătate, bucurii, succes și optimism și, nu în ultimul rând, elevi recunoscători, curioși și motivați.
În această zi luminoasă, vreau să felicit cu ocazia Zilei Profesionale pe cei care ne-au devenit oameni apropiați, profesorii noștri. Vă mulțumesc pentru bunătatea voastră, pentru răbdarea, pentru grija care ne-ați purtat-o. Vă doresc multă sănătate, multe bucurii, prosperitate, elevi care să vă uimească, venituri pe măsură, căldură și mult noroc. Scumpii și dragii mei profesori, este ziua în care vreau să vă adresez cele mai sincere urări de bine, de sănătate, prosperitate. Dumneavoastră sunteți cei cu care am început și eu cândva lecția vieții. Și dacă am devenit cineva, e meritul dumneavoastră. Vă doresc să purtați și în continuare cu cinste și demnitate onorificul titlu de semănător al cunoștințelor, frumosului și binelui. Să trăiți, stimați dascăli! Astăzi, mai mult ca niciodată, dascălii se află în centrul atenției, sărbătorindu-și modest, ca în fiecare an, ziua lor profesională, intrând în clase la fel de frumoși fizic și spiritual, dar mai mândri față de ei însăși, căci le place ceea ce fac și o fac din dăruire. Odată cu trecerea anilor, mi-am dat seama câtă influență aveți asupra elevilor. Sunteți cei care zi de zi sculptează suflete, formează caractere, educă generații. Sunteți divini, dragi profesori! Fiecare din noi, elevii dumneavoastră, poartă în suflet o vorbă, un gest, o învățătură, pe care la rândul nostru o vom transmite mai departe. Vă mulțumesc pentru efortul depus. La mulți ani, dragii mei învățători! E o minune să vezi cum se deschid mugurii. Minune e să vezi cum înflorește o floare. Să vezi cum crește un copil este minunea cea mai mare. E important să construiești o casă. Să zbori în cosmos este important. Să arăți unui copil că lumea e frumoasă. Aș crede că e lucru cel mai minunat. Frumos e omul care crește pâinea și cel ce construiește nave e frumos, dar cel ce crește oamenii de mâine, cel mai frumos e, cel mai luminos. La mulți ani, dragi profesori!